Salut! Bună ziua, bună ziua! Deosebită, doamne, astăzi v-am auzit vorbind despre alimentație, carne. Să știți că v-am adus niște carnasieri. Da, asta zic. Dați-mi voie întâi să traduc ce spune. El a spus Niman Hao, adică v-a spus bună ziua în chineză. Așa. El este Ares, bănuiesc. Ni țiau și mămință? Nu! Țiau, Ares. Ares, Ares îl cheamă. Avem aici o pereche de șarpei. Este una dintre cele mai populare rase de câini și cunoscute în China. A fost exportat în America, pentru că cine nu știe, America n-a fost construită cu ajutorul semenilor noștri de culoare neagră, ci ajutorul semenilor noștri de culoare galbenă, chinezii. Și a devenit extraordinar de popular acolo. Este un câine, după cum vă uitați și... Haideți să glumim un pic. Știți că toate fetele astăzi își pun acid hialuronic, nu își pun botox. Iau riduri și americanii au făcut un studiu cu privire la aceste cute ale lor. Este tipic rasei. Uh-huh. Și care sunt produse, o să râdeți, tocmai de un hormon care procesează acidul hialuronic. Incredibil. E tare. Da. Și el este cauza acestor wrinkles. Da. Riduri, da. E botit. Ceea ce a atras atenția, de ce? Pentru că în 2010 oamenii erau la începutul studiilor cu acid hialuronic pe oameni. Uh-huh. Are un lucru foarte bun, un aspect foarte bun, această folosire a medicamentului în anumite situații medicale, dar nu trebuie să exagerăm, pentru că ajungem la această situație. Șarpeiului. Asta, ca să zicem, o chestie medicală și reală. Și din cauza chestii asta trebuie să avem foarte mare grijă cu întreținerea lor și curățarea. Da, da, pentru că ei au... Sunt greu de întreținut? Trebuie să-i periem, da, trebuie să avem grijă cu ei, un periaj absolut necesar este zilnic, trebuie făcut de cel puțin două ori pe zi, ca să zic așa, pentru cineva care are grijă de el, pentru că este un loc în care se adună foarte mult praf, fac diverse dermatite și așa mai departe. Știți că el este, de fapt, un câine care inițial a fost, să zicem, crescut cu preponderență în China de Sud și care câinele respectiv a fost folosit inițial la fermă și așa mai departe, după care el a devenit un câine de luptă. Și pielea asta mult așa, îl ajută pe el că atunci când este, se și spune, când îl prinde tigru, el atârnă în piele, dar reușește să muște, să se întoarcă în același timp și să muște. E un câine de talie mare? El face, nu, el este un câine de talie medie, dar culmea face parte din categoria, grupa de câini, grupa a doua, care sunt câini molosoizi, datorită acestei constituții, chiar dacă nu este foarte mare ca talie. Spuneți că e un câine de luptă sau a fost folosit a fost ca câine de luptă. În contextul ăsta e potrivit pentru un copil, pentru o familie cu copii? El este potrivit, de ce? Pentru că având atât de multă piele, o să tragă de exact ceea ce fac toți copiii, dar spre deosebire de câinii de luptă formați de om, pitbull, American pitbull, staff și așa mai departe, el nu are, cum să spun, acea noțiune de agresivitate împotriva omului sau chiar a propriului stăpân, a copilului, înțelegeți? El e un câine de luptă pentru, așa, e o poveste despre el în evul mediu, mai foloseau chinezii ca să distreze, dar în rest nu. Însă, trebuie să ținem cont că este circumspect, face pază, nu prea suportă doi masculi, nu se suportă doi masculi unul lângă altul. Ares este unul dintre primii câini de la noi cu un pedigree fabulos adus din străinătate, tocmai pentru a ameliora rasa. Ceea ce vedem noi aici, codița aceasta, este o chestie tipică. Avem două variante de coadă, vedeți? Aceasta inel pe spate și coada prinsă ca o mânără. Acolo avem un exemplar feminin, nu? Exact, da. Ea e Tina. Am și un vecin așa, un... Ce, care ține coada pe spate? Nu! Și ridică piciorul când ajunge acasă. Să știi că acolo stă el. Vreau și eu să spun că este o familie cu doi copilași, familia care au un șarpei, și foarte bine se înțeleg copiii. Uite că tot întreba Carmen ceva mai devreme despre asta. Eu n-am văzut, adică se plimbă cu el. Sunt... Are o lătătură așa mai... Zici, mamă, ce câine o fi. Da, mamă, ce câine o fi, și când îl vezi și sar fălcile așa, mi se pare că sunt chiar haioși. Asta e dimensiunea lui maximă? Este dimensiunea standard, nu mai mare. El are deja 8 ani de zile și ce trebuie să observăm, că am pus cu mâna cu așa, este ce se numește piele de șmirghel, într-o traducere aproximativă românească, pentru că există trei tipuri de blană la ei. Cea mai frecventă este asta
E perie, nu? O perie, exact. Da. Ca să reziste foarte bine la... Hai să stai cu picioarele, te gândi în talpă. Da. Cât trăiesc? Care e speranța de viață la ei? Nu trăiesc mai mult de 12 ani. Nu sunt niște câini foarte longevi, dar au un noroc, să spunem așa, că au un bazin foarte mare demografic și atunci varietățile genetice sunt foarte multe. Dar trebuie să avem grijă cu problema ochilor, pentru că datorită acestor cute, da, fac frecvent boli de ochi foarte urâte și trebuie tot timpul avut grijă de chestia. Deci trebuie avut grijă la piele, trebuie avut grijă la ochișori. Și cam atât. Și rest trebuie plimbat și alergat ca orice altă... Și se dresează destul de ușor. Tina cât are? Tina are 3 ani de zile, dacă nu mă înșel. 4 ani. Mulți înainte, Tina. Ea a făcut și un curs de dresaj, dar acum, fiind ușor entuziasmată de prezența distinselor persoane de aici. Așa se emoționează fetele în prezența lui Ristei. Da, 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 în special. E o listă afară de priorități, știți, toate. Vreau și eu să mă emoționez la domnul Ristei. Aici în emisiune. Și Tina... Tina, aude Tina? Tina! Femeile întotdeauna au o talie mai mică decât băieții, la toate rasele. Da. Mm-hmm. Numai la cea umană, nu. Eu am văzut prin oraș șarpei mult mai mici decât ăștia. Există așa ai văzut tu. Nu, poate ar fi avut avea o altă vârstă. Așa. Sau au fost niște șarpei care nu au mâncat... Nu au avut noroc. Da, am văzut de asemenea, cred că atunci când sunt pui, au cutele astea enorm mult mai pronunțate. Da, zici că ei sunt așa de prosopele. Așa. Exact. Exact. Sunt, asta spuneam, cutele se formează de când se nasc, încet, încet, evoluează, odată cu creșterea timpului se mai întind. O să vedeți că sunt și șarpei foarte puțin cutați. Ce se întâmplă? În geneza rasei există două zone. Una, China de Sud, unde s-au făcut ei populare așa și cu toată această mască și cu piele multă, și o zonă în partea de nord, unde nu au așa de multă, atât de multe cute, pentru că nord este mai frig și atunci mizeria, zăpada au condus la o selecție naturală. Și găsim unii chiar aproape netezi. Șarpei, bun. Frumoasă rasă, bună pentru copii. Mai vrei să zici ceva, Carmen? Nu. Repede. Mă gândeam așa, dacă eu nu am câine, da, și m-aș gândi să-mi iau câine, care ar fi cele două argumente, două, dacă ar fi să alegeți din toate, cu care dumneavoastră m-ați convinge pe mine să-mi cumpăr un șarpei? Două, atât aveți. Două. Frumusețea dumneavoastră, frumusețea dumneavoastră. Ai văzut? Hai să mă-i slumim. Răspuns corect de la Cezar. Așa se face. Iau. Așa se face. Ați înregistrat asta să-i opuneți în fiecare dimineață. M-ați băgat la bucluc. M-ați băgat la bucluc. Cezar Rosticianu ne-a prezentat așa șerpei. Mulțumim frumos. Aoleu.